O pereche de Valentino care vine cu ceva probleme, probabil au fost băgați la mașină și au ieșit culorile, în special avem aici niște pete nasoale și bineînțeles, dacă observați că aici avem un auriu, era cu auriu și aici, practic, de pe litere a ieșit această vopsea. Încercăm să o facem și pe asta, erau și pe aici prin față, curățăm și returile, facem o curățare, eventual revopsire și pe aici iarăși avem aceleași pete destul de urâte. Talpa la fel va trebui să o curățăm și pe ea. Așa că ce o să folosesc aici? Shoe cleaner, varianta de textil pentru zonele acestea pătate. În rest, ce mai avem la talpă, o să folosim sol cleaner-ul, dar sol cleaner-ul deja îl știți, pe zonele acestea murdare. Îi facem și lui dacă este un test acum, ca să fim așa siguri. Punem un pic pe lavetă, avem aici partea murdară și la perechea asta se curăță foarte ușor, nu este nevoie să insistăm aproape deloc. Observați grieturile pe partea asta pe aici. Ies destul de bine, practic arată ca și nou, dar nu stau acum să-i fac. Ce să mai va trebui să mă ocup în primul rând de ăsta, facem probabil și o revopsire și să vedem cum rezolvăm cu chestiile astea de aici, de pe lateral cu auriu, pentru că trebuie făcute cât să nu mai iasă de acolo. Așa că mă apuc de treabă și o să vă arăt imediat cum au ieșit. Și avem și perechea de Valentino gata, cam așa se prezintă ei după recondiționare, s-a refăcut absolut culoarea albă, s-a șters talpa, s-a refăcut prin zona de piele întoarsă, s-au refăcut literele. Ei folosesc aici un fel de folie, eu bineînțeles nu am folosit folie pentru că nu are niciun fel de rezistență, de asta s-au și dus atât de repede. Am pus ceva ultra rezistent ce nu o să iasă aproape cu nimic, doar poate dacă dai cu lama cuțitului să încerci să mai scoți astea de aici, dar în rest sunt extrem de rezistente literele și culoarea de pe ele. Cam așa arată și la spate și după cum puteți să vedeți, eu zic că e o schimbare majoră la cum erau și cum arată acum. Dispărut și petele acelea de pe alb. Ce să vă zic, mulțumesc și v-am pupat!